Bună și bun venit într-o nouă zi de Vlogmas. Astăzi o să fac 17 și 18, la fel 2 zile, că în ultima perioadă așa v-am învățat, dar înainte, ca să nu uit, că o să mă iau cu alte alea și o să uit, o să deschidem calendarul de advent. Cred că în data de 20 o să le deschid pe amândouă. La 17 o să vă spun și ce este. Așa arată și îi zice: toate-s bune, adio durere în gât. Numai bun. Iar la 18, și nici pe 16 văd că nu l-a scosesem. Acesta 16 era șemineu. Ceai de fructe și mirodenii, măceșe, bucățele de măr. Și 18 este ceai verde. Sencha. Nu știm ce este, dar oricum eu nu pot să beau ceaiul acesta verde. Așa că am terminat-o cu calendarul de advent. Și am un mic shopping haul, pentru că n-am rezistat tentației. Am cumpărat 2 cărți de pe Elefant. Împreună au fost vreo 380, cam așa. Așa că nu știu prețul la fiecare. Aceasta, care zice Thai for Beginners, mă apuc de limba tailandeză, am și limba coreeană, trebuie doar să mă apuc de ele. Așa că nu știu când voi face, mai ales că limba asta tailandeză e destul de complicată cu 1001 de sunete, dar eu am luat cărțile în caz că se întâmplă vreo minune și mă apuc de ele. Și am mai luat una, The Art Therapy Sourcebook, așa arată. Mi s-au părut foarte interesante cărțile astea. Când o să mă apuc de citit, o să o să vă și spun despre ce e vorba. Amândouă sunt în engleză, dar e ok, că oricum engleza e a doua noastră limbă, nu? Iar apoi ieri am fost în căutare de cutie pentru cadou pentru Andreea de la Vintage French Inspirations, dar nu am găsit. În tot Sibiu, nu știu ce s-a întâmplat. Au dispărut toate cutiile posibile de cadouri, așa că a trebuit să improvizez. Dar, tot umblând prin oraș, bineînțeles că am intrat la magazinul chinezesc pentru batoanele noastre de lipică. Le-am folosit pe toate, dacă vă vine să credeți, și aveam cred că 30 de batoane. Și am luat, nu mai știu câte am luat, 2, 4, 6, 8 batoane. Și am luat artificii pentru noaptea de anul nou, nici nu cred că scrie cât erau. Da, nu cred că erau mai mult de 4-5 lei. Și bineînțeles că am luat sticăre. Deci n-am primit de ajuns de la Andreea, vă rog. Am luat chestiile astea la 8 lei. Sper că vedeți că bate lumina. Sunt flori. O să le iau să le pună pe jurnal. Apoi la 9 lei am luat chestiile astea care sunt uși și ferestre din acestea decupate. În spate poți să pui o imagine și se vede prin ele. Apoi la 9 lei tot la 9 lei am luat chestiile astea cu muzică. Îi zice Times Goes On. Cred că nu numai cu muzică, adică cu instrumente muzicale, sau? Cred că da. Numai cu instrumente muzicale. Și la 4,50 lei mi-am mai luat niște din astea cu litere, că se pare că niciodată nu poți să ai prea multe litere. Iar la 8 lei mi-am luat pancerul ăsta de găuri, pentru că îl am pe ăsta. Pe ăsta. Și în sfârșit am descoperit că pot să-i scot chestia aia care ținea confetiile și pot să văd prin el când dau gaură, dar ăsta are gaura foarte mare. Nu știu cât se vede, de ce nu focusezi? Are gaura foarte mare și acesta, după cum arată, are găuri micuțe. Așa.
O să-l scot acum. Sunt curioasă că după câte văd înăuntru tot aceeași dimensiune de gaurare. Și sincer mi se pare mi se pare că nu știu cât va fi de bun. Oh, tot așa de mare o dă gaura. Oricum am dat 8 lei și pe asta am dat 35. Deci tot atât de mare e. Da. M-am păcălit. Am crezut că chestiile astea sunt găurile, dar de fapt nu. Trebuia să mă uit după altceva, nu după ele. Asta este. Sau oare se poate înlocui? Habar n-am. Da, o să mai studiez problema. Dar cred că are aceeași dimensiune capetele astea. Da. În fine, vreau unul mai mic care să aibă găurile de acestea de după găurit așa micuțe. Așa că, da, apoi vedem cât ține acesta la 8 lei. Și la 4 lei mi-am luat niște stickere cu panda, care arată așa și sunt 3D. Și atât am luat de la magazinul chinezesc. Și apoi am fost la Pepco, tot în căutarea acelor cutii, pentru că știam că acolo trebuiau să fie, dar din păcate n-au fost. Și am luat la 6 lei etichetele acestea de pus pe cadouri și am și folosit din ele. Apoi, tot la 6 lei mi-am luat o mască din asta de coreeană, care e de bujori așa. Sincer, îmi plac foarte mult măștile astea. Sunt foarte bune. Apoi, stați să vedem. Asta nu mai știu unde l-am luat. Ăsta nu mai știu de unde l-am luat. Cred că de la Lidl. Că am trecut și pe la Lidl. Da. Și am dat 5 lei pe sticărele acestea. Care sunt tot cu Crăciunul. Apoi de la Pepco la 9 lei am luat peciurile astea. Se lipesc pe material. Și stă așa cățeluș și stare drăgălaș. Mi-a plăcut tare mult. Mă gândeam să lipesc pe jurnale. Și apoi am fost la Mandarin, care s-a desfințat între timp, dar a apărut alt magazin în locul lui. Și am luat, nu mai știu exact cât am dat pe ea, chestia asta, care mi s-a părut foarte interesant. Am văzut la Andreea de la Vintage French Inspirations că a pus o chestie de asta, un fel de washi tape pe hârtii când a făcut plicurile, dar asta cred că este material. O să o și desfac, că de asta am luat-o de fapt, să o desfacem. Și mă gândeam că de ce n-am putea folosi și chestia asta ca și materialul, că eu zic că ar da bine să fie pe margine așa. Trebuie să fac și eu niște plicuri din alea, dar nu știu când, că nu știu nici dacă termin acest vlogmas. Da, deci este material. E așa o bandă din asta de material. Plasticos așa. Dar eu zic că e ok pentru... Nu e foarte groasă, e destul de subțire, dar ca să o lipești pe hârtie ar merge. Super! Și ultimul lucru pe care l-am luat au fost aceste două dosare din astea. La 9 lei 1, pentru că în astea pot să trimit desenele. Sunt așa, au chestiile astea și sunt tari și nici nu sunt foarte grele, așa că atunci când trimit desene în afară pot să le pun în astfel de dosar și să le trimit în plic. Și nu am dat greș niciodată.
dar nu mai aveam. Le terminasem pe toate și nu mai aduseseră acolo mandarin, dar acum se pare că au adus, așa că tot trebuie să mă mai duc luni, o să mă duc și sper să mai aibă când mă duc. Și uitați că le-am pus toate peste chestia aia. Ultimul lucru pe care l-am luat de la DM, nu, două lucruri. Am luat două sticăre așa, sunt așa 3D și sunt, nu știu, așa reflectorizante, cum să zic. Și am luat, unul a fost 4 lei și acest hârtie de împachetat cu panda. Deci când am văzut-o, am dat 5 lei 50, parcă ceva de genul. 5 lei 40, 5 lei 50 pe acolo. Și mi-a plăcut tare mult. Pentru că e așa cu alb-negru. Și are și steluțe roz. Mi-a plăcut tare mult. O să tai o bucățică din asta și să așa drăgălași pandalici ăștia. O să tai o bucată și o să o pun în jurnal. Să vedem cum iese. Cred că atunci când voi decora jurnalul, sau poate chiar și astăzi, deși astăzi o să decorez cu ceea ce am cumpărat, sticărele pe care le-am cumpărat. Astăzi, ceea ce vreau să fac este să decorez aceștia trei, să-i termin, pentru că trebuie să-i pun în giveaway unul din ei. După aia, unde sunt? Vreau să fac oamenii aceia de zăpadă, dar cred că am încurcat astea. Ok, haideți că am găsit oamenii aceștia de zăpadă. Nu știu dacă o să fac 4, cred că o să fac doar 2 ca să meargă repede. Și apoi am de făcut acești brăduți, care sincer nu știu cum vor fi făcuți. Dacă o să reușesc să-l fac doar pe cel pentru giveaway, aș fi foarte încântată, pentru că aș ști cam cum aș vrea să arate. Însă da, așa voi face. Sper să reușesc să termin ceea ce mi-am propus. Dar decorațiunea acelea cu fetru o să le includ în acești oameni de zăpadă, pentru că voi folosi și fetru la ei pentru a face căciulițele și fular sau ce mai trebuie să făcut la acești oameni de zăpadă. Și cam atât. O să mă apuc de lucru pentru că după aia iară mă apucă ora 5 dimineața. Și sincer nu mai am cum să fac la 5 dimineața, că mâine la 7 trebuie să fiu la service să văd ce se întâmplă cu mașinuța mea, că nu mai vrea să meargă și trebuie să merg acasă. Așa că să-i dăm bătaie. Înainte să bag pistolul de lipit în priză și să lipesc barba și mustață și ce mai au ei, aș vrea să fac fețele lor și eventual să pun niște desene pe aceste hăinuțe pe care le au. Așa că mi-am adus negru acesta, nu vreau să fac nu știu ce chestii, dar ăsta este acrilic. Ups. Și vreau să fac măcar așa puțin fața.
Cât o să las să se usuce soldăței aceștia, că le-am pus firul, vreau să încerc să fac un brăduț din acela. Sincer nu știu dacă îmi va ieși, dar eu o să încerc. Am tăiat niște cercuri, pentru că tot e trendul ăla cu Crăciunul Ralph Lauren sau cum n-ai mai zice. Și am tăiat niște hârtii din astea de împachetat cu motive din astea cât de cât care aduc spre chestia aia. Și mă gândeam, am aici un băț din acesta și o să vă las pe o imagine ca să vedeți cam după ce m-am luat, care a fost poza. Și însă poza nu îmi arată exact cum se prind acești brăduți, dar stând acum și judecând, nu știu dacă o să folosesc ăla. Am tăiat cercurile astea și am tăiat câte un triunghi din fiecare ca să pot să fac un con cu ele. Deci, sincer, sunt atât de epuizată cu acest vlogmas, de nici nu vă imaginați. Cred că o să-mi iau o pauză de până după Revelion, că nu mai rezist. Ok, o să lipesc acum, dar nu cred că voi lipi cu... Hai să încerc și cu ăsta, cu pistolul de lipit. Ok. Și am toate mileurile astea și o să le întorc și o să iau de la mare spre mic și o să pun acest mileu. Cred că va trebui totuși să-l lipesc aici la capăt, pentru că să stea cât de cât prins. Aici. Ok. Și să stea așa. Că sper că vedeți. Și următorul, voi lua altă chestie din asta. Doamne! Hai, mă!
Așa arată, l-am terminat, i-am pus aici un năsturel și o floare din asta de la Andreea, dar îmi place tare mult cum arată. O să vi-l arăt vertical, din păcate nu are o bază, o să încerc să-i caut ceva, deși mă îndoiesc că o să găsesc, dar mă gândeam că acest pomișor poate fi folosit și în restul anului, nu numai de Crăciun. Și inițial l-am făcut cu gândul că ar putea fi pus într-o vază din aceea mai subțire sau, eu știu, într-un ghiveș, de exemplu, micuț, așa, cu pietricele, și să poată fi folosit tot restul anului. Cel de-al doilea, că vreau să fac 2 din ăștia, dar nu o să mai fac în seara asta, că iar am ajuns la 12 noaptea. Pentru oamenii aceștia de zăpadă o să am nevoie de materiale și de am verdele acesta roșu și am fetru. Acum fetru am și negru, căci îmi va trebui pentru ochi. Și îmi mai trebuie portocaliu. Ok, nu aveam materialul acela verde, dar nu vroiam, era mult prea deschis, așa că o să tai ca un trapez așa, dar puțin mai ondulat. Ok. Și să îl lipim aici. De fapt nu-l lipim. Apoi vreau să tai din materialul acesta ca o bandă. Până la urmă cred că o să-l folosesc și pe cel cel verde. Dar haideți să vedem cum vine cu ăsta. Ăsta l-aș pune jos la gât. Încă mai trebuie. La urmă am tăiat o bucată din materialul ăsta pe care l-am cumpărat. Aceasta este. Și mă gândesc acum cum să-l fac să vină ca o bandă de pălăriuță. Cred că o să-l îndoi aici pe spate ca să aibă așa ca un tiv. Și cred că voi face același lucru și sus, ca să
nu fie chiar atât de lată, totuși, că mi se pare cam prea lată. Înainte să îl lipesc pe omul acesta de zăpadă, pe această căciuliță aș vrea să o decorez, să vedem cu ce. Că am o mulțime de chestii, dar vroiam ceva așa cu verde, însă n-am nimic cu verde. Dar am chestia asta cu auriu. Am găsit în florile Andrei aceste 3 floricele și vreau să le pun aici în partea asta unde este băgată floarea asta aurie și e ca și un contrast roșu ăsta, așa grenau ăsta. Ca să contrabalanceze roșul ăsta de aici, care mi se pare cam prea mult, o să prind mușulețul ăsta aici, chiar dacă e în partea unde are năsucul, dar cât de cât așa. Și am adus chestia asta cu nasturi. Și vreau să văd, din portocaliu ăsta o să tai năsucul, dar vreau să văd cum e cu ochișorii. Cred că îmi trebuie ceva mult mai mic. Deci eram la 16-17, se pare, și la 18 și văd că astea le trecusem o singură zi, de făcut într-o singură zi, dar
Sunt două după mine. Sunt două, credeam că le fac mult mai repede, dar se pare că nu. Așa că le pun 16-17 și mâine o să fac 18-19 și restul or să rămână, pentru că în data de 20 aș vrea să fac puțin jurnalul, să-l decorez cu aceste câte mi-au mai rămas. Felicitări, o să vedem. Deci aceasta este 16 și o să tai și o să pun braz din mileuri acesta într-o zi. Pentru că mi-a luat foarte mult timp să să văd cum se fac, foarte mult timp, cred că vreo oră și ceva am stat să mă gândesc cum să fac. Așa că eu vlogmasul ăsta ziceam că mamă rup, dar după aia mi-am dat seama că de fapt e foarte complicat să faci crafturi în fiecare zi, mai ales că sunt total diferite, iar multe dintre ele nici nu știam cum se fac. Adică una e să vezi poza pe Pinterest și alta să te gândești cum o vei realiza și cum se va putea face. Din păcate nu o să am timp să fac nici tot vlogmasul, pentru că asta este. Așa. Și vroiam să folosesc din stickerele și chestiile pe care le-am cumpărat ieri. Și mă gândeam să folosesc și din această hârtie. Și să tai, să văd cam cât tai. Și o să pun aici. Dar bineînțeles că am tăiat-o foarte drept. Așa că, Andreea, dacă te uiți, am tăiat-o foarte drept. Da. Nu ești singura care nu le taie drept. Și hârtia asta este foarte subțirică, așa că nu știu dacă... Ba, a tăiat. Nu știam dacă taie chestia aia. Dar l-aș pune așa. Se pare că trebuia mai mult să tai, dar îl pun aici așa. Ok. Nu știu cât vedeți la lumina becului, dar chestiile astea au apă și înăuntru niște confeti din astea. Îmi plac tare mult cum sunt. Așa că o să pun unul din ele aici. Sau cred că mai am niște... cred că o să pun din astea pentru că deja... Este foarte gros acolo și o să pun unul aici. Și cred că voi pune sticluța.
Ce drăguț e! Și acum o să iau din florile acestea și pe astea o să le pun aici, că sunt 2D. Și mă gândesc că poate aș vrea să pun și o fereastră din aia, oare? Ia priviți cât sunt de frumoase, ca niște, sunt 2D, dar arată, imaginea e 3D. Vai, sunt superbe. Wow! Stai să dezlipi și stickerul. Oh, și pentru că i s-a dezlipit o să-l și pun. Sper că vedeți. Că sincer nu mai știu ce fac pe aici. Ok. O, și ăsta i s-a dezlipit. Deci le punem pe amândouă. Aici era. Și cred că o să aleg și din celelalte ca să folosim din toate. Iar în ziua de 17, această felicitare pe care am pus-o aici, nu știu dacă am zis când am făcut jurnalul, am făcut-o când aveam, cred că eram în clasa a 4-a sau a 5-a și de-abia învățasem să desenez atunci. Eram la începuturi, dar mă bucur că am păstrat-o de atunci, pentru că arată progresul. Oricum nu desenam chiar atât de rău și în perioada aia, chiar dacă eram la început. Aici, pe spate, cred că o să scriu mai mult, dar vreau să încerc și chestiile astea, să vedem, de la asta, să vedem astea cum sunt. Sincer, sunt o mulțime de chestii la magazinele astea chinezești. Nici n-ar mai trebui comandat de pe Temu și toate alea, pentru că le găsim la ei. Oh, priviți unde arăt aici. Oh. Nu sunt numai... Ah, și sunt câte două. Oh. Asta e un radio. Un tipot. Ce e asta? Cred că ceva de cusut. Cu gheme și... aș putea să o folosesc. Și aș putea să folosesc și tipotul ăsta. Aici e un ceainic cu flori. Un dulap. O mașină de cusut. Vai. Mă duc și mai îmi cumpăr. Wow, asta merge la jurnalul acela cu filme. Asta e tot așa. Asta e de pictură. Oh, ce frumos. Aș putea să pun și asta, că am pictat acei spărgători de nuci. Chiar am făcut 3 crafturi, practic. Că spărgătorii aceia nu îi pictasem. Curățenie. Truzește foarte rău gâtul. De ce? Și pianul ăsta, și ăsta ar merge la acela de film. Frumos. Și asta cu cărția aia când m-ai apucat de citit. Da. Mâine nu știu ce o să fac. De fapt, mâine vreau să fac chestia aia cu mărgele, pentru că vreau să fac brăduția cu mărgele. Dar celelalte nu cred că le voi mai face.
Ok, deci am 3. Plus acesta o să le punem aici. Până la urmă am completat și în ziua de 18, pentru că este astăzi, și o să las așa. Am terminat de pictat și decorat spărgătorii de nuci și am mai folosit și chestiile astea pe care le-am de când eram mică, cred că de prin anii 90, le-am primit la un cred că un fel de calendar sau ceva de genul. Și mă gândesc, că nu s-a uscat și am întinat, mă gândesc să le prind undeva aici, dar aș putea să lipesc aici, să vedem ce idee avem. Să lipesc aici danteluța, chiar dacă iese în afară, și când se vor usca chestiile alea, o să le prind cu ață de dantelă, cu ață din asta. Dar trebuie să se usuce, cred că va trebui să mai intervin cu scrisul. Acestea sunt decorațiunile, după cum vedeți, am făcut ceva astăzi, chiar destul de multe, ținând cont că până pe la 6 am umblat peste tot. Dar mi-am scos pârleala că zilele astea n-am făcut absolut nimic, n-am mai avut nici chef, nici nimic, însă sunt foarte încântată de cum sunt și ăsta și zornă e așa puțin de la hârtia aceea și chiar mă bucur că am avut ideea să îl fac așa. Iar spărgătorii aceștia de nuci îmi plac la nebunie. Unul din ei, precum și brăduțul acesta, va fi la giveaway. O să văd care din acești spărgători de nuci și acest om de zăpadă. Sper că v-au plăcut toate aceste decorațiuni, că v-am dat idei, că poate vreți să faceți și voi, să vă împodobiți brăduțul. Sincer, sunt foarte ușor de făcut, foarte rapide. Faptul că mie mi-a o veșnicie e cu tot o altă problemă, eu sunt mult mai lentă. Dar, sincer, îmi plac foarte mult și așa mă relaxează enorm când fac, când stau să mă gândesc cum să fac, cum să-l pun, cum să-l așez. Și uitați-vă ce drăguț arată, nu? Făcut de mâna noastră și nu e greu deloc, absolut deloc, credeți-mă pe cuvânt. Trebuie doar niște chestii din astea cumpărate și aia e tot. Și ăștia la fel. Eu zic că arată foarte bine. Ăstora le-am pus și câte un clopoțel, așa că vor avea și clopoțel. Eu îmi propusesem să fac și pentru mine, dar nu am mai avut timp. Așa că n-am reușit să fac decât chestiile astea pentru giveaway. Dar, de desubt, tata,
hârtiile astea în stilul ăsta Ralph Lauren sau cum Dumnezeu îi zice. Ralph Lauren Christmas. Cătălina vă spune mai multe despre Crăciunul ăsta, habar n-am. Ea zicea de el. Eu vroiam să mai fac un brăduț care era așa o nebunie cu un brăduț făcut de un designer Christian Lacroix, dar nu știu dacă nu cumva poate o să-l fac la Pitești. Eventual o să-mi iau pistolul de lipit și ceva cartoane, că nu trebuie mare lucru la ăla, și poate o să-l fac acolo, dar în rest ar trebui să-mi iau foarte multe lucruri și sincer vreau să evit chestia asta, așa că nu cred că voi mai face absolut nimic, ci vreau să mă apuc de pictat, pentru că nu am făcut absolut nimic pentru școală și sincer am de făcut niște lucrări imense. Deci trebuie să mă apuc, așa că din ianuarie până în iunie, mai-iunie, când este finalul, trebuie să fac nu știu câte lucrări, dar am un teanc așa. Așa că trebuie să-i dau bătaie, că deci crafturile vor intra puțin la cum să zic, la arhiv așa, pentru că nu voi mai avea timp decât de pictat și cred că doar de atât mare lucru nu voi mai face. Așa că noi ne vedem mâine și mâine cu mărgeluțe și sârmă dacă aveți. Dacă vreți să faceți cu mine. Dacă nu, o să vă uitați la mine cum fac un brăduț. Din păcate nu știu dacă voi apuca să fac ceva din mărgele pentru giveaway, dar brăduțul vreau să-l fac pentru mine, pentru că îmi doream de foarte mult timp. Și de când mi-a zis Cătălina, de atunci vroiam până octombrie. Dar da, o să văd dacă mâine am timp să fac ceva micuț pentru giveaway, dar dacă nu, acestea vor fi. Din păcate, altele nu voi mai avea timp să fac. Deci, pe mâine.